Ce floare abate în geam, iubite, și scutură lumina peste noi. E floarea împlinirii fericite, visată tainic de amândoi. Din care steam se nasc aceste clipe și le neacă oare ce puhoi? Iubita mea, câți beau din roa sfântă, atâția se întreabă ca și noi. Dragostea, acest măreț și nobil sentiment. Dragostea, cuvânt cu puterea multă. Dragostea, regină peste toate. Un exemplu în acest sens este directorul Colegiului Tehnic Agricol din Soroca, protagonistul activității de astăzi, pe care îl vom vedea nu în calitate de doctor în pedagogie, conferențiar universitar, cetățean de onoare a Sorocii, consilier raional, nici ca antrenor de rupte universale care a pregătit mulți campioni, nici ca veteran al Cernobâlului, dar îl vom avea în calitate de autor de muzică și de texte, care pentru mulți va fi o premieră. Toate piesele și cântecele care vor răsuna astăzi în această sală au muzică și versurile compuse de Constantin Nesterenko. Dragostea nu poate fi definită, ea doar poate fi trăită. Ne închinăm în fața ta, dragoste, și îți aducem astăzi un omagiu. Salutăm prezența la activitatea noastră a oaspeților de onoare. Grigore Bucătaru, șeful secției Cultură Soroca, om emerit, cavalerul României Gorea Amici. Ghenadie Donos, șeful Direcției Învățământ. Tatiana Dușneaua, directorul Colegiului Mihai Eminescu. În continuare, oferim cuvântul domnului Donos Ghenadiu, șeful secției Direcției Învățământ Soroca. Stimați domnul director, stimați colegi, stimați elevi, studenți, oaspeți, dacă avem și oaspeți, eu sunt foarte, așa, surprins de această ocazie de a fi cu dumneavoastră împreună în așa o zi frumoasă. Eu apreciez foarte înalt, în primul rând, existența la Soroca Colegiului Tehnic Agricol, pentru că asta este o firă din istoria învățământului din Soroca și oferă tinerilor o posibilitate de a-și căpăta o profesie importantă pentru Republica Moldova, care e o țară agrară, și apreciez foarte înalt și contribuția domnului Nesterenko în ceea ce ține de managementul acestei instituții, în ceea ce ține de pregătirea și a colectivului, pregătirea profesională și relațiile care le are dumnealui și cu ministerele de resort, dar și cu Consiliul Regional și cu Direcția Învățământ. Deci a spus prezentatorii acele titluri, distincții care le are el și adică acel statut social pe care îl are, este un statut de invidiat pentru mulți din tinerii care sunt prezenți aici și demn de urmat. Vreau să menționez, în primul rând, colaborarea pe care avem noi, Direcția Învățământ, cu domnul Nesterenko și cu Colegiul Agricol, în ceea ce ține de conținuturile școlare, examenele de bacalaureat și alte aspecte pe care suntem obligați împreună să le depășim, să le rezolvăm. Vreau să vă spun că totdeauna am apreciat în domnul Nesterenko facultatea dumnealui, capacitatea de a negocia, de a purta dialog și de a găsi soluții în diferite situații
destul de dificile. De aceea s-a spus și am rămas nu de mult și eu mirat și plăcut surprins de talentul dumnealui de autor, de om de creație. Deci asta înseamnă că dumnealui nu se limitează numai la ceea ce a studiat la facultate și ceea ce l-a învățat școala, părinții, dar este o personalitate multilateral dezvoltată care încearcă și acest domeniu de muzică, de versuri și vreau să spun că îi reușește. Acea piesă care a fost interpretată la ziua de 2 martie la Monumentul Eroilor Căzuți pe Nistru m-a impresionat foarte mult. Pe rețele de socializare a fost o discuție aprinsă și aprecierea dată de domnului director, domnului consilier, domnului Stărenco. De aceea, eu îmi pare foarte rău că astăzi, nu Zadar am luat microfonul, sunt nevoit să plec în ședința Consiliului urgent o problemă, dar eu sunt sigur că aceste piese vor fi tot atât de populare și tot atât de apreciate, cum acea care a fost interpretată în premieră anul acesta la comemorarea eroilor căzuți pe Nistru. Domnul director, toată aprecierea mea și vă mulțumesc mult pentru invitație. În contextul celor spuse de domnul Ghenadie, a fost spus că este o colaborare, da? Și deci se decernează diploma colegiului domnul Ghenadie Dunos, șeful direcției învățământ, pentru colaborare și parteneriat, implementarea politicilor și reformelor în sistemul educațional. Dragostea se manifestă sub diferite aspecte. Dragoste de părinți, de patrie, de limbă, de neam, de ființa dragă, iubire de frumos și sfânt. Primordială din cele menționate rămâne a fi dragoste de țară. Depărtarea, despărțirea și singurătatea sunt cuvintele care caracterizează esența zilelor de azi. Pasul cu tendințele evenimentelor în care trăim îl ține directorul Colegiului Constantin Nesterenco, autorul textului și a muzicii la piesa Maluri despărțite, care abordează tema cea mai dureroasă a țărișoarei noastre, dezmembrarea teritoriului în urma războiului de pe Nistru. Eleva Clim Ana și Albo Dimitran de la Colegiul de Artă Nicolae Botgros din Soroca, pentru dumneavoastră vor interpreta piesa Maluri despărțite. Oameni înțelepți, ora să
veteranilor de război din Transnistria, diplome se decernează elevilor de la Colegiul de Arte din orașul Soroca, în numele lui Nicolae Bodgros, Ana Clim, Albot Dimitrian, pentru promovarea valorilor naționale și a dragostei de neam și țară. Și vă dorim mari succes în artă și să îndeplinească toate dorințele voastre și sunt foarte recunoscător pentru piesa care a fost de domnul director, compoziția. Și străim și la mulți ani. Mult succes mare! Dragostea față de patrie e dragostea de foșnetul pădurii în care culez fraci și mure, de orizontul la care răsare și apune soarele dătător de viață. E dragoste și respectul față de truda și lupta strămoșilor tăi care s-au jertfit să ne făurească o viață mai bună. Este și cazul celor care au luptat în Afganistan, pe Nistru sau la Cernobâl. Toată recunoștința astăzi o merită și câțiva dintre angajații colegiului. Vârlan Vasile, Gânceruc Iurie, Vasilian Constantin, Pârlii Mihai, Mohanov Gheorghe, Pușcaș Valeriu, Nesterenko Constantin, atunci, în clipe grele, acești oameni au dat dovadă de curaj, bărbăție, devotament și dragoste pentru țară, neam și aproapele. E cazul să păstrăm și un minut de reculegere pentru eroi care și-au pierdut viața pe câmpul de luptă. Acestor eroi li se dedică piesa Fiului căzut, interpretează Clim Ana. La fereastră mama lacrima și-o varsă și pe drumul rătăcita câtă oară. La mormânt măicuța-ți pune o lăgrădară și pe drumul rătăcita câtă oară. La mormânt măicuța-ți spune o lăgrămară. Mereu prin vis eu te admir, băiete, în zor de zi la cimitir din fete. Așează
așează pentru tine buchete grijuliu și-ți spun cuvinte calde despre fiu. Întoarce, Doamne, timpul înapoi, înapoi, că-și tare-aș vrea acasă să revii. Întoarce, Doamne, timpul înapoi, înapoi, să fii în viață ca și alții fii. Fii liniștit că mama nu te uită, amintirea despre tine cea mai scumpă. La întâlnirea noastră în viața de apoi, vom sta de vorbă, fiule, în doi. La întâlnirea noastră în viața de apoi, vom sta de vorbă, fiule, în doi. Dacă am putea să reîntoarcem timpul, dacă am putea să evităm conflicte, decizii negândite pe ape să le dăm, mulți fii în viață ar fi rămas, cred eu. Decizii negândite pe ape să le dăm, mulți fii în viață ar fi rămas, cred eu. Întoarce, Doamne, timpul înapoi, înapoi, că-și tare-aș vrea acasă să revii. Întoarce, Doamne, timpul înapoi, înapoi, să fii în viață ca și alții fii. Întoarce, Doamne, timpul înapoi, înapoi, că-și tare-aș vrea acasă să revii. Întoarce, Doamne, timpul înapoi, înapoi, să fii în viață ca și alții fii. Dacă am putea să reîntoarcem timpul, dacă am putea să evităm conflicte, decizii negândite pe ape să le dăm, mulți fii în viață ar fi rămas, cred eu. Din partea Asociației Veteranilor Război din Afganistan se cernează cu o diplomă domnișoara Ana Clim, eleva Colegiului Nicolae Budgros din Soroca, pentru promovarea patriotismului și valori naționale în țară. Mulțumim frumos! Dragostea de țară, probabil o simțim cel mai bine atunci când suntem departe de casa părintească. Străinătatea e dorul cel mai greu. Prin străin vei rămâne pentru totdeauna. Piesa ce va răsuna în continuare este o chemare, un strigăt interior pentru toți cei din depărtare. În interpretarea profesorului din colegiu Bugai Victoria, Pătrașcu Larisa
și Alexei Podubnei, cântecul Ecou din străinătate. Vin la mine, dorule, îmi șoptește tăcerea. Vin la mine, dorule, tu se-mi aline durerea. Sunt departe eu de voi și acum suspin, dar n-am ce face. Mi-am ales eu altă țară, alt destin, inima mi se desface. Sunt departe eu de voi și acum suspin, dar n-am ce face. Mi-am ales eu altă țară, alt destin, inima mi se desface. Vin la mine, dorule, sunt în așteptare. Vin la mine, dorule, mă usug ca o floare. Să mă întorc din nou țară, eu aș vrea, mie dor de vatra casei. Chiar și aici, fericire, eu nu am, dorul nu vrea să mă lase. Să mă întorc din nou din țară, eu aș vrea, mie dor de vatra casei. Chiar și aici, fericire, eu nu am, dorul nu vrea să mă lase. Vin la mine, dorule, iar-mă-i verde acasă. Vin la mine, dorule, să stăm puțin la masă. Să-i spun nucului din poate ca întotdeauna, căci el nu uită și nu mă întregează. Iar când de cer mi-o simt, apare luna, cregele lui lăcrimează. Să-i spun nucului din poate ca întotdeauna, căci el nu uită și nu mă întregează. Iar când pe cer mi-o simt, apare luna, cregele lui lăcrimează. Dragoste de patrie e dragoste de frumusețile și de văile și lungile râului în care te scăldat în luna lui cuptor. De câmpia manoasă, de drumurile și potecile pe care ai umblat, de orașele și satele țării, dar și de melodia donelor, a cântecelor și dansurilor care nu ne lasă să stăm pe loc. Vă invităm la valsul Ploița de vară, autorul muzicii Constantin Nesterenko, pentru dumneavoastră, studenții de la Colegiul de Arte Nicolae Botgros.
partea colegiului, deci decernăm și pe Mihaela Zamaru și pe Alexandru. Da? Fiecare din noi are un colț sub soare, o palmă de pământ, care pentru totdeauna ne vor rămâne în suflet. Spre acel loc mereu ne va duce gândul și ne vor stărui pașii. Sunt mulțumită și pentru locurile natale pe care mi le-a dat țara, locuri în care mi-am petrecut copilăria și unde alergam cu prietenii de seama mea de sculță, pe drumurile pline de colp și de iarbă. Însă aceste drumuri treceau pe lângă lanuri de grâu, pe lângă livezi de mere și cireșe și nuci de pe marginea drumului și în care de atâtea ori am urcat cu prietenii. Lucian Blaga spunea: eu cred că veșnicia s-a născut la sat. Aici orice gând de mai încet și inima zvâcnește mai rar, ca și cum nu ți-ar bate în piept, ci în pământ undeva. Acum vă propunem să audeați cântecul Sat Natal, același autor, și să facem un popas ca să ne întoarcem imaginar pe aripile dorului în frumoasa copilărie. Să hănărim prin locurile ce și-au lăsat amprenta în sufletele noastre. Interpretează Victoria Carauș, Colegiul de Arte din orașul Soroca. De mult eu am plecat din sat, dar dorul e aici. Prietenii de școală sunt mulți de acum bunici, și dacă ar fi să spun acum de sat eu ce gândesc, o lacrimă nostalgică mă îndeamnă să vorbesc. Și dacă ar fi să spun acum de sat eu ce gândesc, o lacrimă nostalgică mă îndeamnă să vorbesc. Nu sunt de acum vecinii toți în viață cu regret, dar strada mă așteaptă când eu am să mai trec, să-mi vă doresc eu oameni buni de aici ce n-au plecat, ce stau mereu la straja lui cu dragoste la sat. Să-mi vă doresc eu oameni buni pe aici ce n-au plecat, ce stau mereu la straja lui cu dragoste la sat. Ador păile și câmpiile de pe-al nostru meleag, malul Nistrului, ciocârliile, curtea casei cu drag. Ador păile și câmpiile
pe-al nostru meleag, malul Nistrului, ciocârlile, curtea casei cu drag. Se decernează Cărauș Victoria de la Colegiul de Arte Nicolae Bodgros cu diploma de la Primăria Iegorei. Avem un trecut glorios, cu înaintași demn de urmat. Datoria fiecărui din noi este să urmăm faptele străbunilor și să ne păzim țara, făurându-le un viitor luminos urmașilor noștri, ca și ei să spună cu mândrie despre noi, că au avut strămoși ce și-au iubit patria. O țară noastră mică acum este și colegiul în care învățăm. Școala înseamnă 3 lucruri deopotrivă. O casă care deschide frenetic ușile cunoașterii, o carte care odată descifrată rămâne veșnică, străbugând tărâmurile eternității, și un dascăl, părinte, care seamănă în lumină în sufletele generațiilor pe care le educă. Pe tot parcursul ființării sale, omul derulează o intensă activitate de învățare și creație, dar numai dragostea, credința, educația, cultura, ținuta morală și etică îl căuzesc în abisurile acestei lumi. Un exemplu în acest sens este directorul colegiului nostru, a cărui dragoste de cele sus menționate este enormă. Dovadă este și oda dedicată colegiului. Interpretează elevii Colegiului Tehnic Agricol, Andrei Ciobanu, Iulia Tartu și Andrei Zabulica, conducător artistic Alexei Podobny. Lăcașă sfânt, din cele mii de cadre pregătite, la jubileul tău mulți astăzi sunt. Alele-ți în minte tinerețea, clădirile ca martori au rămas, frumoasele și scumpe clipe a vieții, permite școală să facă un popas. Alele-ți în minte tinerețea, clădirile ca martori au rămas, frumoasele și scumpe clipe a vieții, permite școală să facă un popas. Cei ce pragul școlii s-au pășit, cu drag și părintește i-ai primit, la viață mare tu i-ai pregătit, și multe căi din start le-ai oferit. Alele-ți în minte tinerețea, clădirile ca martori au rămas, frumoasele și scumpe clipe a vieții, permite școală să facă un popas.
buni. Când ne străduim să devenim mai buni decât suntem, totul în jurul nostru devine mai bun. Aceasta se întâmplă cu noi atunci când ne îndrăgostim. Sufletul omului se vindecă când simte dragostea pentru copii. Copiii sunt mâinile cu ajutorul cărora atingem cerurile. Haideți să zburăm spre fericire, ascultând piesa Îngeraș. În interpretarea Victoriei Carauș, elevă la Colegiul de Arte Nicolae Bătgros. Sănătoasă să fii și iubită de toți, să ai partea mea tu iubire, de fericire, de fericire. Îngeraș, copilaș, să-ți fie doresc cu gândul mereu sunt la tine. Chiar dacă nu sunt aproape acum, gândul la tine oricum. Prin rugăciune te voi susține, îngerașule, sunt cu tine. Îngeraș, copilaș, să-ți fie doresc numai bine. Cu gândul mereu sunt la tine. Doresc numai bine, copilaș, dragălaș, eu cu gândul mereu sunt la tine. Copilaș, dragălaș, eu nu pot fără tine. Niciodată de mine, să nu uiți niciodată de mine. Cel mai frumos glas. Dragostea este una dintre cele mai puternice pasiuni, deoarece cuprinde întreaga ființă. Sufletul domină rațiunea, iar inima e cea care le dirigează pe toate.
Iubirea este cea care ne poartă pe aripile visului. Romanticii dintotdeauna au preferat cadrul naturii pentru a-și mărturisi dragostea. Valsul nocturn, autorul muzicii, la fel directorul colegiului, este cel care descrie fără cuvinte această trăire. Suntem cu toții puțin ciudați. Și viața este ciudată. Iar când întâlnim pe cineva a cără ciudățenie este compatibilă cu a noastră, creăm cu acea persoană o conexiune și o ciudățenie de excepție, pe care o numim dragoste. Nu există nicio persoană care nu a cunoscut iubirea și vorba poetului. Și nu e om să nu fi scris o poezie măcar o dată, doar o dată în viața lui. Cu un mic recital din creația proprie, vine în continuare Steliana Solovei, profesoară de limba și literatura română. Și într-adevăr, și nu e om să nu fi scris o poezie, măcar o dată, doar o dată în viața lui. Am luat și eu o coală de hârtie și am scris pe ea tot focul dorului. De dragoste,
Iubire, ești patimă și foc. Iubire, ești jar și mistuire. Iubire, ești aripă de zbor, frumoasă floarea nemuririi. Tu cea mai tainică visare, tu cel mai tainic dulce gând, tu cea mai gingășă făptură, tu cel mai minunat cuvânt. Tu faci inimi să renască din întunericul trădării, tu dai speranță și putere în clipe grele de cădere. Iubire, lacrimă divină, te port în suflet și în gând. Iubire, îmi faci viața senină, iar dacă nu vii, sufăr mult. Revino, să te am alături, să faci cu mine legământ, că tu, iubire, ești icoana vieții mele pe pământ. N-am crezut că după atâta disperare mai poate exista speranță. N-am crezut că după atâta trădare cineva mă va asemăna cu viața. N-am crezut că mai pot iubi. N-am crezut că mai pot fi iubită. N-am crezut. Poate nici nu cred. Poate sunt iluzii. Doamne, ajută-mă să nu mă trezesc din acest vis, pentru că aș putea din nou să revăd realitatea dură și crudă. Dar nu vreau. Vreau să visez. Și în acest vis să fim doar noi doi, eu și el, și dragostea noastră. Doamne, ocrotește-mă această dorință a mea. Chemare. Se stinge o stea, răsare alta nouă, moare un om, se naște altul în loc, numai iubirea nu are moarte, trăiește pururi și arde ca un foc. Dar unde ești, iubirea adevărată, ce dăinuiește în veșnicie și în timp? Atât de simplu ar fi răspunsul, e în Dumnezeu și în fiecare chip. E greu de înțeles lucrul acesta, e greu să crezi că poți iubi și tu, pentru că omul azi, din liberă voință, s-a preschimbat în rob al necredinței. E omul sluga marelui păcat și mai presus ca toate lăcomia. O macină invidia și ura e un chin și viața toată îi pare o orgie. Dar cât de simplu poate fi, dacă iubirea ar avea valoare, pe Dumnezeu în inim să-L avem, nu ar mai fi nicio întrebare. Deșteaptă-te, omule, că mâine poate fi târziu. Amurg și răsărit chimeric, dorință sunt și pătimire, ardere veșnică și mistuire, urcare sunt și coborâre, putere sunt și sunt slăbire, și sunt așa cum alta nu ar putea să fie, dușmanilor un chin, prietenilor bucurie. Și dacă Dumnezeu este iubire și a creat această lume din dragoste, păstrați iubirea, pentru că vorba scriitorului Marin Breda, dacă dragoste nu e, nimic nu e. Vă mulțumesc! Iubirea este un sentiment pur, firav, nevinovat. Nu iubești pe cineva sau ceva pentru că este perfect. Iubești chiar și în ciuda faptului că nu este. Iubirea toate le iartă, toate le rabdă, toate le crede, pentru că este iubire și mai presus nu există nimic. Dacă n-ar fi iubirea, m-aș teme de viață, a remarcat valori Grigore Bieru. Deci, trăiți clipa, mireți prin viață cu o licărie în ochi, cu un zâmbet pe față și un scop măreț în inimă. Nu uitați, iubiți oamenii și tindeți mereu spre iubire. Ea vă va aduce fericirea. Pe această notă majoră, încheiem activitatea Primăvara Iubirii sau pe Aripile Dragostei. Nu înainte însă de a-l invita în scenă pe Constantin Esterenco, autorul pieselor pe care le-ați audiat. Domnia sa nu doar scrie versuri și muzică, dar le și interpretează. Pentru dumneavoastră, Constantin Esterenco cu amintiri din iulie și nostalgie.
apare luna, că ea e numai una, urmată e de soare, să vezi cât e de mare. Și el e unul singur în zori aurii, dar nu pot să-mi compar eu cu chipul tău, să știi. Și el e unul singur în zori aurii, dar nu pot să-mi compar eu cu chipul tău, să știi. Clipe calde din iunie voi reține mereu, cu miros de valuri line și cu chipul tău. Clipe calde din iunie voi reține mereu, cu miros de valuri line și cu chipul tău. Tăi cu farmec, atunci când m-am uitat de frumusețe zău, pe loc m-am îmbătat, uitat în de întâlnirea fixată cu ai mei. Din suflet eu doream să cad în fața ei, uitat în întâlnirea fixată cu ai mei. Din suflet eu doream să cad în fața ei. Clipe calde din iunie voi reține mereu, cu miros de valuri line și cu chipul tău. Clipe calde din iunie voi reține mereu, cu miros de valuri line și cu chipul tău. Timp s-a scurs de acum, din vara cea frumoasă, de mult ai scos tu floarea cea albă de mireasă. În amintirea acelor zile bune, fetița fata lumii, alune fată lume. În amintirea acelor zile bune, fetița fată lunii, alune foarte lume. Clipe calde din iulie voi reține mereu, cu miros de valuri line și cu chipul tău. Clipe calde din iulie voi reține mereu, cu miros de valuri line și cu chipul tău. Eu anul trecut am primit un jubileu de, cum s-ar spune, Vaș de Moldoi, de ori 25. Și la această sărbătoare mi-am făcut și eu un cadou. Cum să primit? La ascultă, o fi.
zboară-n copilărie acasă. Tot ce-a fost cândva acolo eu ador, și doar dorul stă cu mine la masă, spune cu blândețe pe pământ să cobor. Timpule, ajută-mă de departe, știi doar bine cât de tare mi-ești tu scump. Aș schimba eu comoara cea mare pentru anii din trecut. Trec fiori privindu-i cu tristețe pe cărarea vieții, anii curg, sunt acele clipe a tinereții. Este bogăția și destinul. Copilărie, vinețel de malină, vreau la tine să revin eu acum. Dar argintul de pe tâmple suspină, ești aproape la mijloc de drum. Tot ce sunt în astă viață eu acum la cei dragi, pentru asta mă închin. Fără voi n-aș fi fost eu nimica, dar așa mă socot împlinit. Trec fiori privindu-i cu tristețe pe cărarea vieții, anii curg, sunt acele clipe a tinereții. Este bogăția și destinul. Eu doresc să-i decernăm pe câțiva. Deci, în primul rând, se decernează cu diploma colegiului domnul Grigore Bucătarul, șeful secției cultură, pentru susținerea și promovarea valorilor culturale. Vreau să spun că am acceptat cu drag invitația domnului director în instituția dumneavoastră și întotdeauna accept asemenea invitații. Am rămas plăcut surprins de o colaborare frumoasă a Colegiului Tehnic Agricol cu Colegiul de Arte din Soroca și evident că ați îmbinat lucruri frumoase și ne-am văzut astăzi în scenă. Colegiul Tehnic Agricol, de fapt, este de acum și o istorie, nu vreau să spun o legendă a Sorocii, dar este o carte de vizite, cum a spus și Oda, cum am auzit cuvintele în Oda Colegiului. Este ministru, este cetatea, mai sunt instituții, dar este Colegiul Tehnic Agricol. Într-adevăr, sunteți o carte de vizită și această carte de vizită o formați dumneavoastră, domnule director, dumneavoastră, dragi profesori și dragi elevi. Pentru că în orice, pe un segment de timp,
Deci, dumneavoastră instituiți o perioadă de timp, o istorie acestui ținut, așa numit Soroca. Și sunteți o categorie în cadrul diferitor sărbători, să spunem, aniversări culturale, noi discernăm noi, Secția Cultură, Consiliul Regional, Ministerul Culturii, diplome pentru colaborare fructuoasă, pentru activități culturale. Nu prea am discernat diplome domnului director al Colegiului Tehnic Agricol, domnul Nicolae Constantin Nistirienco. Și azi am primit această diplomă, sunt onorat, dar vreau să spun că când vorbim de cultură, întotdeauna ne gândim ce înseamnă noțiune de cultură sau cum definim acest concept. Sunt foarte multe. Eu aș vrea să mă opresc la o noțiune cultură prin dimensiunea de îngrijire a sufletului. Cred că este cel mai aproape de săvârșirea noțiunii cultură, este îngrijirea spiritului, îngrijirea sufletului. Am ascultat atâtea piese frumoase și ne dăm seama că Constantin Nistirienco are grijă atât de propriul suflet, cât și de sufletele cele care au plecat în cerul, cât și de sufletele tuturor dumneavoastră care îl înconjurați. Și această bunătate sufletească îi se transmite dumneavoastră. Iar dumneavoastră, profesori, elevii Colegiului Tehnic Agricol, transmiteți acest mesaj bun tuturor cetățenilor, tuturor trăitorilor Raionului Soroca și ne faceți ca acest ținut Soroca să fie întotdeauna privit din prisma lucrurilor cele mai bune, cele mai frumoase pe tot ținutul nostru moldovean. Vă mulțumesc, domnule director, și vă doresc succes! Diploma se decernează Tatiana Vișneova, directorul Colegiului Minesc din Soroca, pentru colaborare în domeniul metodic și didactic. Primind această diplomă, stimați colegi, aș vrea să vă spun că astăzi am fost martor a unui eveniment extraordinar, ce ține de o activitate educativă pentru acei discipuli care îi văd astăzi în această sală. Pentru dumneavoastră, stimați profesori, sufletul domnului Nistirienco s-a deschis în totalmente, fiindcă muzica este ecoul sufletului omenesc. Ceea ce a reflectat dumnealui în creația domniei sale, ne-a vorbit despre multe evenimente din viața acestui om. O viață frumoasă, o viață cu griji, chiar primele evenimente care au fost derulate ne-au făcut să trăim nostalgia timpului și considerăm noi că, promovând aceste valori, societatea noastră se va însănătoși. Acești tineri vor duce faima lucrurilor frumoase care se realizează în această instituție. Și sunt foarte bucuroasă că astăzi încheiem poate cu un acord de parteneriat și undeva activitățile noastre educative se vor împleti și vor forma o cunună extraordinară la nivel de contingent. La nivel de activitate managerială, noi deja suntem într-o colaborare, suntem deschiși unul față de altul în ceea ce ține de formarea noilor domenii, creșterea profesională, de formularea diverselor documente și acte normative. Vă doresc succes și mulțumesc mult pentru așa o activitate. Mulțumim! Deci, diploma se decernează directorul Emil Guță, directorul Colegiului de Artă Nicolae Vodgros din Soroca, pentru colaborare și parteneriat în promovarea artei și a valorilor culturale. Dumnezeu e plecat azi la Chișinău, dar cineva din băieți, vă rog, apropiați. Aici e director. În încheiere aș vrea să le mulțumesc tuturor care și-au dus contribuția la această activitate, la prezentatori, Iervasu Alexandra, Carp Radu, deci la toți băieți care au cântat în scenă, la toți profesorii care și-au dus contribuția la amenajarea sălii, la scenariu, la profesoarele care au cântat. Deci eu vă duc la toți să mulțumesc mare și cred că activitatea de asta a avut careva obiective și noi le-am realizat. Eu vă mulțumesc toți și sper în continuare pe parcurs mai avem așa fel de activități. Vă mulțumesc mult!